V-am promis că filmez pe videoclip, pe canalul vechi. Se vede foarte ciudat. Ok, acum le prindem viteza. Să știți că avem dita mai viteză. Da, dar e super aici. Uite-și-vă scoate scânteie. Dar e foarte frumos. Uitați-și Uite mai tare decât un Lamborghini. Pardon, decât ultima mașină, gata, ne-am ridicat. Uitați-vă și voi ce frumos e aici. Se vede orașul. Nu știu dacă mă auziți. Se vede totul la orașul. Dar stați să le ridicăm. Ce se vede acolo pe geam se joacă frate meu? Poker. Păcălele. Wow, uitați-vă și voi ce frumos se vede acolo. Uitați. Wow. Nu știu dacă vedeți, dar e super. E frumos cu avionul. Eu l-am pus la geam ca să pot să filmez ca să chiar mă credeți. Dacă s-a strânge 100.000 de like-uri, asta în realitate se vede și mai frumos. În realitate. Wow, ups, se dă pe o parte și pe alta. Nu știu dacă se vede. Upsi, s-a dat sus. Deci arată super. Uitați și voi. Ziceți voi, nu e o capetoperă? Capetoperă. Vreau să vorbesc numai cu tine. Uitați și voi ce e ăla acolo roșu. Uitați-vă și voi ce capetul. Uitați-vă și voi ce frumusețe e acolo. În realitate se vede mult mai frumos. Sincer. Vedeți voi acolo la roșu? Este ca un foculeț. Sincer nu știu ce, pentru că nu prea văd. Dar uitați-vă și voi ce frumos era acolo. Dacă s-a strânge 100.000 de like-uri, o să mai fac gelul de de-astea. Nu știu dacă se mai vede ceva. Sincer, nu știu dacă vă place acest videoclip. Dar nu știu dacă... Mă scuzați că nu puteți să filmez la aeroport, dar nu se permitea cu telefoanele. Au încercat să filmez, dar mi-am zis domnul de acolo ca să opresc telefonul, pentru că nu-i permis cu el. Uitați acolo, vedeți acolo jos? Nu, se lasă jos. Nu știu de ce. Dar sincer, că se lasă. Vedeți voi alea de acolo? Sus. Da. Ok, aici se culcă tati. Se culcă și aici e frate. O scuzați că n-am putut să filmez.